Bună ziua! Cine vă da comandă să ne închizi ușa iară? Cum care? A? Mihail, tu ai uitat unde? Și? Ești în penitenciar, nu? Și? Ușa trebuie să-i închizi. Cine asta a spus? Acolo dăm și să dați acolo jumătate de oră pe Cum familia dumneavoastră? acolo, A dumneavoastră? Severin. Domnul Severin, dumneavoastră știți statutul executării pedepsei de condamnați? Știți? Și scrie în statutul executării pedepsei de către condamnați, articolul 66. N-ai drept să filmezi. Eu nu filmez, eu documentez cum voi încălcați nedrepturile mele. Eu documentez. Că eu să am și anume în judecate și să arăt cum voi încălcați nedrepturile mele. Trebuie să iei dreptul la telefon, da? Nu, să ne mai luați voi nenică. Da? Da. E serios. Hai, vom vedea. Vom vedea. Eu vă documentez cum voi încălcați nedrepturile mele, cum vă încălcați statutul executării pedepsei de către condamnați față de mine, cum încălcați codul de executare, cum încălcați Constituția față de mine și cum încălcați codul penal față de mine. Și asta să vă demonstrez în judecată. Dar singura mă ați venit pentru și să ne închideți ușa? Pentru și. Cum pentru ce? Eu la ce regim mă aflu? Cum vă ce regim? Cum și fel de întrebări voi ca administrație îmi dați-ne întrebare și la ce regim eu mă aflu? Eu vă întreb dumneavoastră, la ce regim eu mă aflu? Eu nu știu, ca să spuneți-mi voi mie, la ce regim eu mă aflu? Și vrei tu? Eu la ce regim mă aflu? La regim comun, așa-i? Și scrie regimul comun. Ce spune? Regimul comun spune că la 6 dimineața, cei care se află în regim comun, de la 6 dimineața până la 10 seara, trebuie administrația să-mi permită acces liber la aer și prin curte să am acces liber prin curtea locativă a blocului respectiv. A blocului respectiv, de la 6 dimineața până la 10 seara, până la stingere. Eu ies undeva, voi îmi dați drumul, voi mă țineți pe mine închis 22 de ore din 24, dacă am 11 ani. Voi ne încălcați drepturile mele, toate drepturile mele le încălcați. Și că eu de asta și fac, eu am înregistrez și pentru să am dovezi în judecat că voi ne încălcați drepturile mele. Am vă dau altă întrebare. Cine dumneavoastră vă dați indicați ca să veniți să ne închideți să ne ia ușa? Cine anume? Familia. Familia, cine din administrație vă dați indicați ca să ne închideți să ne ia ușa? N-are importanță. Cum nu are importanță? Cine o dat indicație? Cum nu are importanță? Are importanță. Nu indicație. Dar cum e? Cum e la voi? Ce să faci tot conformire? La și? La conformire? La care conformire? Conform legii. Conform legii. Bine. Eu vă întreb încă o dată. Și dictează legea, anume statutul executării de către condamnați. Articolul 66. Ce dictează el? Nu uita că tu nu ești în zona locativă. Și Și aici sunt alte restricții care... scoteți-mă în zona locativă. Eu n-am nimic împotrivă. Eu am scris, eu nu odată am scris cerere și mă scoate în zona locativă și mă dețui cu masa totală de către condamnați. Ne-au refuzat. Cu ce ocazie voi ne încălcați drepturile mele? Eu sunt la regim comun. Eu nu n-am încălcat legea. Am timp să ne contrazici mai și apoi mă îndemnează. Apoi ca asta. Eu vă spun vouă, lăsați-mi ia ușă deschis că eu mă năduș. Eu n-am cerut nimic, eu nu zgher, nu ies, nu sar într-o roată, nu sar la bătaie, nu jur pe nimeni. Am rugat, lăsați-mi rășotca închisă, lăsați-mi ușa deschis că eu mă năduș. Eu și cer de la administrație. Eu nu cer nică. Dacă nu puteți să ne oferiți condiții că după lege, înseamnă măcar lăsați-mi ușa, eu să am cu ce răsufla. Și cer eu de la administrație. Eu cer aer. Voi vă dați seama și cer eu de la administrație. Aer, dați-mi voie să răsuflu. Tu ești singur în celulă. Și? Vine și cu mine și în celulă. Intrați cu mine în celulă și stați cu mine în celulă și, de dimineață până seara cu jărat cu ăsta care vine de afară și ați văzut și să-mi spuneți voi ne pe urmă. E cald încă celulă. Am eu cu ce răsufla, nu am cu ce răsufla. Ne rău. Eu nu încalc legea, nu cer să încalcați voi legea și eu rog de la administrație din contră să respectați legea. Eu nu rog să voi să ne faceți favori. Nu trebuie favori. Eu solicit de la administrația penitenciară să Ловить крабов становится все сложнее. Море не прощает ошибок.
6 все средства. Поищи домой, да?